Ia spuneți, vă rog frumos, care e serialul dumneavoastră preferat? Păi am avut un serial preferat, Știrile Pro TV cu Angela Gonța. Da. Acum plec la Ora Deșteptării. Ora Deșteptării de la 8 până la 10. Până la 10, da. Mersi, dați aplauze, mersi mult. Am mai vrut să dau un sfat tuturor, ori trăiesc bine cu presa. Corect. Ajută. Ajută, corect, într-adevăr. Trebuie să trăim cu presa. Atenție! Prezentatoarea de știri a anului, Angela Gonța. Pro TV, Angela Gonța. Datorită ei, o țară întreagă a învățat că știrile trebuie să fie în primul rând despre oameni și pentru oameni. Și-a schimbat viața la mai multe grade, dar trebuie să ne amintim că ne-a făcut să plângem pe toți pe acest final de an. Doamna Angela, în fața dumitale e o tac profund și asta o spune mai mult decât dacă aș vorbi. Și stai să mă fac. O să vă fur puțin timp pentru că vreau să mulțumesc unor oameni foarte importanți din viața mea. Șeful meu, Cătălin Giosan, care acum 15 ani, când ne-am întâlnit, a citit un eseu care se numea De ce vreau să lucrez la Pro TV? Angela mai aproape. Eu mi-amintesc cum a reacționat, l-a pus într-o parte și totuși mi-a oferit o șansă și iată-mă aici. Mulțumesc! De asemenea, Vasile Bornaru, care într-adevăr a fost directorul știrilor Pro TV și a fost primul meu învățător și m-a învățat să fac știri. Și sper din toată inima că în toți acești ani a avut momente și s-a mândrit cu mine, așa cum eu mă mândresc cu cei care au lucrat cu mine și am ajuns unde am ajuns. O seară frumoasă și mulțumesc tuturor celor care au votat pentru mine. Acest an era important pentru că era ultimul și la mulți ani Vic Magazin. Sper că fără mine nu o să vă plictisiți. Nu cred că tu o să revii, tu știi să revii. Felicitări, Angela!